Bun găsit, dragii mei! Ignația amara sau bobul de Ignațiu se extrage din semințele unui fruct foarte amar, seamănă cu o portocală și aparține unei plante cățărătoare care este originară din Filipine. Aceasta se numește Strychnos amara. Poate fi considerat un remediu pentru patologia femeii. În general, femeile care prezintă o dispoziție schimbătoare, simptome paradoxale. Deci uneori este veselă, zglobie și brusc devine tristă, melancolică, oftează foarte des, suspină, are tendința de a rumina necazurile. Se simte și foarte slăbită, această slăbiciune o resimte în epigastru și are senzația că va leșina. O să vă prezint câteva simptome ce caracterizează acest remediu. Simptome locale, generale și psihice. Simptomele locale se caracterizează deci prin cefalee unilaterală, spasme ale ploapelor, diaree emotivă, sughiți, tuse uscată și simte nevoia de a inspira profund. Iar simptomele generale prezintă dureri vii, acute, cu anumite localizări, insomnie care se manifestă uneori cu căscat violent sau prurit cutanat, sau și de asemenea și aversiune pentru fumul de țigar. Simptomele psihice sunt în general depresie, emotivitate exagerată. Această depresie poate să apară în urma unui surmenaj, a unui necaz sau din diferite motive. Vă mulțumesc și să aveți sărbători frumoase!